Astăzi o să facem o inimă. De exemplu, începem cu o inimă. Începem cu o inimă, da? Acum venim cu roșu. Roșu de care vreți voi. De exemplu, să iau de la red. Oleu. Ce nu-mi place? Eu să iau de la red. Sau o să-mi iau roșu simplu. De exemplu, așa. Aici, după venim cu oranj. Facem cam așa. Acum venim cu galben. Și punem o picătură. Stai bă, că e mare. Punem să puțin mai subțire. Apropiem, facem puțin mai mică. Ce cum e? Așa. Acum venim cu verde. Ups. Așa. Acum cu albastru. După cum oleu. Greșit. Cu mov deschis. Așa. Deci la verde o picătură. Uite-te des. Deci cu oleu. Așa. Cam așa. Acum colorăm. Deci mai trebuie să căutăm să... Trebuie să luăm doar de la un lucru. Doar de la o căutare de asta. Acum oranjal. De aici. Dar să fie culorile identice. Acum galben. Așa. Picătura e deja colorată. Acum verde. Așa. Acum facem puțin cu negru conturul. Acum albastru ăsta. Facem țărni. Ceva de genul. Cam așa, acum venim iar cu negru. Are o inimă superbă. Decolorăm, dar facem cotul la culoare și să controlăm și picăturile. Așa. Perfect. Aici nu venim tot pe unde cu de linie. Cam așa, acum picăturile. Stai că aici puțină contură.
Aoleu. Așa. Desenăm în continuare, desigur. Ok. Este că nu? Aici o să mai facă ceva. Aici o să mai facă câteva negre. Jos. Așa, prin tot colțul, dacă nu cape. Așa. Hai să le colorăm. Așa.